Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un clip, de fapt de data asta, de Beat Your Boss. Iar stupid. Facă normal. Da-și, bă, din gură. Cum să fac asta? E super profesor, școală, fă asta. Și asta? Ce chile să-i galben mai ești tu, profile? Bun, din câte știu, pot să schimb bossul. Bun, student level 2. Dar unde era aia cu... Și trebuie de nașpa ăsta. Cum nu mai pas, dau head? Ai dat pe 90.600. Te-am blocat aici. Câte chestii am avut înainte, mai ales asta, wow. Și chestiile astea se craftează, din câte știu. Bun, eu știam că pot să muți mapa. Ubercut. Ubercut. Tipa aia zâmbește. Deci doar zâmbește săcinele tipa. Prietena profului. Cred. Taci. El moare, nu moare de tot acum. Așa.
Bun. Deci poți să activezi alarma asta de câte ori am eu. Ei. Ia să dau un plăcut. O seara. Ce tare! Și pe aici sunt diferite chestii pe care poți să le folosești, din câte mi-am amintesc. Așa, și trebuie să reînvie. Așa. Bun. Bun. Dai. Nu lăsa. E pe 90 cu 1000 de bănuți. Hai. Oh. Bine. Ba da. Așa. Ai 1600, nu 1000. Așa îți bați bossul. Dai. Bun, o să zic. Filmez. Trebuie să mai încet. O parte de armă. Picături. Sau... Atât, da? Ensemble. Ce tare. Corect. Ciao! Bun, dai.
să fie un băiat care se vede tare, cu mustață până la urmă. Așa, și acum... Oleu. Nu mai am baterie. O să iau arma. Pe 90. Sper că v-a plăcut clipul. Nu uitați să apăsați butonul de